Wow! Bravo, domnul, e foarte bun! Oh my god, sunteți dansator? Da. Jesus Christ, are you serios? Sunt instructor de dans, da. Oh my god, și doamna? La fel. Eu am renunțat la latino, eu sunt pe dans indian acum. Eu dansez latino, de fel, eu sunt dansator de latino. Da? Oh my god. Foarte mult. Mersi, mersi. Foarte tare, domnul. Mulțumesc. Să-mi faceți timp de Messenger. Da, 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 da. Da, Instagram?